Ștefan Iovan, coordonatorul Centrului de Copii și Juniori ai Stelei, consideră că echipa sa de suflet trebuie să revină mai puternică după pandemia de coronavirus, la fel cum s-a întâmplat în 1986. După explozia de la Cernobâl, care a afectat mai multe țări din Europa, printre care și România, roșii-albaștrii au cucerit Cupa Campionilor Europeni. Domnule Iovan, ce vă aduceți aminte după explozia de la Cernobâl? Atunci vă antrenați și vă pregăteați pentru finala Cupei Campionilor cu Barcelona. Eu știu că noi ne-am antrenat în permanență, venea semifinale sau finala Cupei Campionilor și era ceva agitație, țin eu minte, de soldați pe aici, unde iarăși nu era voie așa să fie aglomerație mare. Dar din punctul nostru de vedere știu că ne-am antrenat foarte bine și dovadă e că am și câștigat Cupa Campionilor. Da, a fost și atunci o teamă așa, din toate punctele de vedere, pentru că radiațiile și tot ceea ce la momentul respectiv eram noi informați, parcă nu a fost ca și acum. Eu cred că mai multă panică acum, iar consider că nu trebuie să fie panică, trebuie să fim lucizi. Comitetul executiv al UEFA a decis mutarea campionatului european în vara lui 2021. Totodată, competițiile interne se vor relua după încheierea stării de urgență la 15 aprilie. Trebuie să venim cu noutăți, să cântărim foarte bine perioada de inactivitate datorită acestei crize. Când ne vom strânge împreună, eu cred cât mai repede, tot planul nostru de viitor este să încercăm să formăm echipe puternice, să creștem copii talentați. Chiar dacă activitatea Clubului Sportiv Steaua a fost oprită din cauza pandemiei care a lovit mapamondul, sportivii noștri au primit un program individual de la antrenori și se pregătesc acasă. Îi urmărim, avem și posibilitatea acum prin mijloacele noi. Copilul, tot ceea ce face, este obligat ca să dea antrenorului, iar antrenorul este obligat să-l urmărească și așa mai departe. Au un program foarte bine stabilit. Trebuie să ne conformăm și să ascultăm și noi odată pentru totdeauna că noi românii suntem mai căpoși așa și nu prea respectăm anumite reguli. Fiind perioada de criză, trebuie să respectăm cu strictețe regulile și tot ceea ce ne spun autoritățile. Că dacă fiecare e conștient și responsabil, cred că vom reuși împreună să scăpăm cu bine din această situație.